Mai are frontera pe aici? Mai sunt 10. Da. Da, Silviu. O, vai. Și care să aibă grijă și acolo, dacă nu poate să iasă, să dea varianta asta. Unde e Silviu? Mai sunt mașini pe aici. Aici? Băi, de mine. Pe câte au fost? Câteva? Și așa am plecat. Păi noi aveam mult de mers până ajungem acolo sus. La următoarea unde-i? Sau acum e traseul cu roadbook. Cu orientare. Bă, dar nu se aude deloc mașina asta. Îi dă la copilor roadbook-ul și du-te. Și pe am mai pus noi semne pe drum, ca să nu-i căutăm cu tunam pe pădure. Deci pregătim echipaje de căutări? Păi, dacă nu poți să-i lași oamenii pe pădure, nu ajunge o zi. Noi mergem la primul punct de pădure, să pregătim și o masă cu ajung concurență. Ca râma, dar se urcă și asta. Aici. Acolo nu-i problemă. Până aici au fost bătăi. Acolo, sigur. Bagă-te și tu, meroade! Numai demonstrativ. Demonstrativ. Ăsta scos 2 și 10. Da? Adi. Da, așa se-mi va pula asta. 2 și 10. Nu-i bine? 4 ăla cu aia altul, cu galben. Au, cu da cu aia. Auzi ce face. Gata. Lasă-o drept! În dreapta roata! Asta e gata. După concursul ăsta merge să schimbe ambiajul. Să facă unghiurile. Acum te mai uiți. Adi ieri și-a luat cauciucurile alea, bă. Narodul. Noi. 14 milioane le-au găsit, bă. Le-au găsit bine, hai? Silviu. 14 milioane, Adi. Alea lui. Toate 4. Gata, asta nu urcă. Te vezi pe kamikaze când vin. Așa drept! Trei mai în spate! De aici. Mă duc să vă dau cu ATV-ul, înțeleg. Pe aici?